De ciudă. Dai cu zoom de tema. Logic, nu vi se pare. Las că vin mai aproape. Dați în urmă. E zaluterente ăla. Dă-te că cu gașca. Ia să le Care sunt titlul? Și... Mi-am tunat cărul. Acum ăla ai scos în cadru. Van Damme, arată-ne două scheme, mă. Uha! Zici că e de la mort. Dar... E chiar logic. Te văd cum face, mă, tatăl belea aia. Hai, bă, că orice, mă, că îmi place. Ia, belea, băi! Ești în regulă? Ești ok? Mă doare să curățit. Putu-ți moții, mătii. Gagici? Gagici Cosmin. Mergem la gagici. Prietenul meu Cosmin. Nu Cosmin, e cool. Da. La veci eu mănânc. Și eu, pap. Asta este logic. Crezi tu? Da. Hai mă, gata că nu mai pot. Vă fac așa. Cum așa? Stai calm. Nu mă lovi eu, bă. Eu sunt emo și dacă mă atingi, plâng. Pot să-mi spune. Trebuie pula cu râsul ăla. A, da, e bine, nu? Nu mai este o sărătă pentru mai multă bujie. Pentru pentru mai mult de tine, să-mi bag. Păi da, mă, bujie. Dar și tu mai în silenț. Să țipă în liniște, a? Da. Stai, nu pierde nimic. Nu mai râde că se bruschează. Pe o stradă lungă, îngustă, un șofer venea, nu știu, ducea venind și cu întăcerea lui profundă Ascultă. l-aud bolborosind. S-a filmat urechea bujiei. Ata și gust. Să nu mai spui la nimeni. Ce nu le află. Strâmbul, trebuie. Văd dublu, mă vezi triplu, ia uite triplu. Aha, Eu duplu, doi și cu ăsta patru. Eu dă vreo doi! Zero pe parmă. Nu, dar cârduri, dar recaș. La pachet sau aici? În farfurie. Vrei hași, nu poți să te la. Ia uzi. Ia dansează-ne ucioară. Du-te în pula. Hai mă că Dă la așa, dă tot în plec. ia ușoară, ia ușoară, astea frumoase așa. Hai. Hey Arată-ne. DJ, dă cu bacii. Ciorumbei, mă, nu porumbei. Eu am ia limba între bucile mele. Te bage la ei între buci. Bă, păceam. Ce-am zis? Doar mi-a limba să mi-o băgat la voi în buci. Eu uitați pe la cum faci. Eu ți-l mă la mă. Ce dă-i mă? Dixule. Păsărica. Păsărica albă. Porumbei drept. Faci bucile între tine. Nu, nu. Hai că tai partea asta cu tine. Lică, ia dansează tu, mă, ia uci. Auzi, e de sol. Mă umblăm în sol. După gagici.
Acum să mai faci pauză. Ce-a mai dat cetunat? Acum dai aia 10.000, că mi-ai promis. Nu, 9500. Dar cine? 500 de lei costă bateria la telefon. Limbile între buci. Nu a zis, doamne, limba între bucile voastre. Prima dată. A doua oară luam bucile între limbi. Doamne, limba. Luam băga mea limba între buci și la armăta aia cu tu luam mea limba între buci. Te lingi în cura asta. Băga mea pula, măta. Toți. L-a săturat de râsitele. Mi-a prea mult limba. Tot. Mi-a albit-o. Hai mă, dă-l în pula, să râdem un pic. Oricum s-aude, nu mai râsesc.